Bună ziua, domnilor și domnilor, ați revenit la doza de râs. Astăzi vom da un premiu. Vom suna un ascultător, iar acel ascultător va primi o poză cu noi doi, ca de obicei. Înainte de asta vom asculta Bug Mafia, Străzile. Să începem și în același timp încercăm să facem legătura. E locul în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. Poți să o dai, dar e probabil să vrei. Că atâta șmecherie în Las Vegas nu crezi. Și cum să schimbă unii curve, nici nu-ți vine să crezi. E capitala României, te bucurește mai mult decât atât e. Să vedeți românii și româncele, care și țigăcile cu plenul, banii, gaburii, criminali, șmeria și anii, cartierul și veteranii, copiii și drogurile, armele, drogurile, trebuie să nu înțelegi treburile, frate, pe stradă dai de toate, amestecate peste poate, este greu, aici ne facem treaba, aici nu noi venim mereu, nu e niciun fată, dar niciun contract de semnat, suntem mafia pe viață, frați de fapt. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Prezint soluții radicale, ca toți băieții buni care au ridicat imperii în afaceri ilegale. În stradă poți să te alegi cu râne tale, atunci când armele zâmbesc în felinare. În continuare bulangii toarnă și răstoarnă tot. Liderii adevărați spălesc ca un pomon de floare, uitat de flore restele din soare. Și gata te pălești acum când pe șapte de mare. Reacția e în lanț, gabozau în șanț, avem emisii extraordinare la bilanț. Următorul candidat dacă nu-și face loc, ziduri de beton și acaparează tot ce eu sunt sigur pe mine. Că nu pot să te oameni decât pe tine, nici laborii nu prea mă fac în fine. Sânge de latin care încă-mi plânge bine, mă place să fiu ca Alcapone și bine. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Pe când se întâmplau băsmele, oamenii au creat legile, atât de definit părțile, astfel s-au aruncat hărțile. Conflictul a schimbat armele, pentru a coborât lintele, armele sunt azi vestele, care împiedică glanțele, dar și așa cum vieți legele, imagini îmi redau știrile, mai nu se folosesc vocile, testele ADN, actele, și totuși nu se văd semnele, când s-ar încheia luptele, dar așa aduna forțele, să încerce să ne ia străzile, poate la anul zi. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple mereu, dar ce se fugi, fugi, vin noi-ți spun. Da? S-a terminat și muzica asta. Acum încercăm să facem legătura. Și alo, Alo, ce radio ascultați în fiecare zi? eu fiecare zi mă uit la doza de râs. Dar de ce vorbiți așa? Ei, am răgușit, sunt bolnav. Și ce muzică vreți să ascultați? Eu vreau să ascult muzica Bagă Mare, pentru că n-am mai auzit-o de mult.
Și vreau să fie aia chipul bun. Acum o să vă dăm un banc. După cum știți, mereu vă face așa la final, dar după aia, la final vom da o muzică, pentru că astăzi avem un program 3 melodii. E așa. Alinuța, ce-i copilul ăla al tău atârnându-ți bălău pe obraz? O întreabă maică sa. Mi-a tras bulișorul o săgeată în ochi, zise Alinuța. Ți-am zis să te ferești de bulișor, răspunse maică sa. Vai de capul tău, ești leit, bunică tu. Ești leit ca bunică tu. Ca așa a strigat și comandatul el, pe când era în război. Să se ferească de glonț, dar de unde? Pe o ureche i-a intrat și pe alta i-a ieșit. Frumoasă melodie. Acum sperăm... Da. Acum sper să vă abonați la noi. Noi o să vă lăsăm cu muzica, le-am spus și fetelor, că ne place și nouă. La revedere! Mulțumim pentru vizionare și ascultați muzica!